Când slăbești sănătos, echilibrat, nu pierzi doar kilogramele în plus. Pierzi griji, suferință, lacrimile vărsate, ani și ani poate. Pierzi rușinea din cabina de probă. Pierzi acel oftat greu când te uiți în oglindă sau când vrei să te îmbraci cu anumite haine și observi că nu te mai ajung. Pierzi lupta cu propriul tău corp, luptă pe care ai avut-o ani și ani, dar câștigi liniște, încredere, armonie, stimă de sine, bucurie, liniște în minte și în inima ta, energia să trăiești și nu doar să reziști. Și cel mai important, te câștigi pe tine, femeie dragă, te regăsești, te armonizezi. Sunt dietetician autorizat în România și în Marea Britanie și am ajutat sute și chiar mii de femei din întreaga lume de naționalități diferite să slăbească printr-o metodă unică de psihonutriție. Această metodă îți permite ție, femeie dragă, să te armonizezi trup, minte și suflet. Și cel mai important, să îți menții rezultatele obținute pe termen lung și foarte lung și să devii cea mai bună versiune a ta. Intră pe linkul de la bio, programează o consultație nutrițională gratuită și hai să ne cunoaștem!